În primele 60 de secunde, cursantele tale știu dacă te vor asculta sau dacă își vor verifica telefonul. Încrederea ta se construiește prin conexiune, prin prezență, prin autenticitatea ta. Trebuie să te dai exemplu. Poți să spui un storytelling despre cum a fost pentru tine prima ta clientă, cum ai tăiat prima cuticulă sau cum a fost când ai pus primele tale șabloane. Când intri în sala de curs, zâmbește-le cursantelor tale și privește-le în ochi. Spune-le de ce ești tu acolo și ce îți dorești tu pentru ele. Fii prezentă, nu perfectă. Oamenii simt atunci când le vorbești din inimă. Oamenii simt atunci când tu te cobori la nivelul lor. Încearcă să nu le vorbești ca de la catedră. Încearcă să te cobori și să le prezinți subiectele pe înțelesul lor, prin limbaj simplu, prin devotament și prin pasiunea pe care tu o ai pentru această meserie. Iar dacă vrei ca fiecare curs al tău să înceapă cu "Wow, abia aștept" și îți dorești să fii formatorul care inspiră, atunci urmărește-mă pentru următoarele trucuri pe care ți le voi prezenta.